pentru lei, ascendent soare sau persoanele care gradul 24 din Fecioară vă cade în casa 2, dragii mei. Hai să vedem. La voi se activează axa valorilor, da? Casa 2, casa 8, vorbim despre axa vieții, a morții și a transformării. În primul și în primul rând, eclipsa se formează în casa a doua, în casa valorilor, din punct de vedere, hai să numim, valorile și talentele tale interioare. Se eclipsează această zonă din viața ta. Însă nu vorbim despre o eclipsare că vei avea probleme cu banii. Vorbim despre o eclipsare din punct de vedere psihologic, pentru că încercăm să vorbim cât mai mult din punct de vedere psihologic această prezentare de eclipsă și nu neapărat materială, însă la voi se activează zona materială. Aici, când vorbim despre valori, vorbim despre valorile personale, interioare, pe care fiecare dintre noi ne-am născut cu anumite valori, da? Valorile tale interioare pot fi că ești o persoană extrem de utilă, da? Din punct de vedere, hai să spunem așa, pozitiv, că am descris mai devreme energia Fecioarei la începutul la începutul acestui material. Din punct de vedere pozitiv, valorile care le ai tu sunt că ești o persoană serioasă, concretă, încerci să depui, hai să zicem așa, energii cât mai... Să nu faci un exces de a-ți pierde energia pe lucruri care nu le poți concreta sau care nu vor da rezultate. Aici e vorba despre foarte multă practicitate, ești foarte practic, da? Este vorba despre faptul că ești analitic, este vorba că ești foarte eficient, în momentul în care te pui să faci ceva, faci și ești foarte eficient, ești ordonat, ești disciplinat. Da, deci aici vorbim despre calități extraordinare pe care tu le ai, dar care sunt eclipsate într-un fel sau altul de partea negativă a Fecioarei, adică ești foarte critic dacă nu îți ies lucrurile. Critic cu tine, da? Autocritic. Ești foarte critic și cu ceilalți cu care, de exemplu, nu știu, uite, poate faci o afacere cu cineva sau poate, habar n-am, ai bunuri în comun, pentru că aici este și o axă a bunurilor. Bunurile mele materiale în legătură cu bunurile materiale a partenerului de viață, da? Sau a unui colaborator cu care eu am o asociere. Aici vorbim despre ca axa bunurilor, da? Însă, dacă eu aici sunt mania mea de care trebuie să mă dezbăr, la care trebuie să renunț, are legătură cu această autocritică, toată ziua zic, nu ești în stare de nimic, nu faci bine aia, nu faci bine alaltă, ai pierdut bani, n-ai pierdut bani, habar n-am, multe lucruri care au legătură cu banii, da, la voi. Obsesia pentru bani, trebuie să strâng, trebuie să fac, trebuie să dreg, trebuie să, nu știu, frica, hipocondria, mi-e frică să nu cumva să pierd ceea ce am strâns sau mi-e frică că nu pot să strâng bani, mi-e frică, habar n-am, nu știu, mai ziceți voi că sigur știți despre ce vorbesc. Toate aceste lucruri, să nu uităm că vorbim despre lună, aici vorbim despre somatizare, deci aici tu te îmbolnăvești singur de foarte multe ori din cauza că nu-ți dai seama de partea asta negativă. Tu nu-ți pui în evidență calitățile, talentele despre care vorbeam, da? Faptul că ești muncitor și așa mai departe, nu scoți în evidență aceste talente și calități pe care le ai, ci scoți mai mult în evidență sau ți se pune în evidență în momentul de față faptul că ești un maniatic din punct de vedere financiar și că tu te identifici doar cu banii, doar dacă ai. Dacă ai bani, existi, dacă nu ai bani, nu existi. Dacă faci bani, ești bun, dacă nu faci bani, ești vai mama ta. Adică sunt anumite
Sunt foarte multe lucruri care au legătură cu identificarea din punct de vedere financiar. Așadar, eu mi-am scris aici niște întrebări pentru tine la care ar trebui să îți răspunzi. Ceea ce tu deții definește valoarea personală pe care ți-o dai, pentru că aici e casa autostimei, da? Te identifici exagerat de mult în funcție de câți bani ai sau cât câștigi. Care sunt talentele și resursele tale interne care te fac, de fapt, să te simți abundent? Pentru că aici vorbim despre acea seriozitate de care tu dai dovadă și de practic și eficient care ești, da? Ești foarte practic și eficient la locul de muncă, de exemplu, sau în proiectele tale. Însă, ce problemă ai cu acel sentiment de frica de a pierde sau acel sentiment de neabundență, da? Poate fi pentru unii dintre voi să aveți probleme cu acea energie a banilor. Poate unii dintre voi chiar aveți probleme cu banii în momentul de față. Te critici că nu poți face mai mulți bani. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Aici este vorba despre o lumină care se va pune în zona ta financiară și va trebui să observi anumite lucruri. Îi critici pe ceilalți care au mai mult ca tine, mare atenție, și aici poate fi, da? Deci e ca și nu neapărat gelozie, dar e vorba despre vorbesc urât despre cei bogați. Tu ai o problemă cu banii, rezolvă problemele emoționale cu banii, da? Te simți bine doar dacă deții lucruri materiale. Trebuie să ai 7 case, 5 mașini, nu știu, 7.000 de afaceri în toată lumea. Te simți bine cu tine doar dacă deții controlul banilor? Răspundeți la aceste întrebări. Dacă nu ar exista banii sau nu am avea nevoie de ei, pe ce ai pune mai mult preț? Ce ar fi cel mai important pentru tine? Răspunde. Caută originea acestui sentiment de neabundență, după cum am spus, care se află în tine și renunță la a te mai cataloga sau a-i cataloga pe ceilalți în funcție de ceea ce dețin. Dacă are un statut, stau de vorbă cu el, dacă nu-i de nasul meu, nu stau de vorbă cu el. Adică aici vorba despre o diferență foarte mare de rang. Tu nu te cobori la nivelul unui sărac, nu? De exemplu. Poate fi. Atenție la aceste aspecte. Eu nu mi-am inventat nimic din ceea ce spun aici. Sunt anumite energii care sunt puse în cuvinte și atât. Vindecă-ți obsesia în legătură cu trebuie să fac bani. Da? Cuvântul trebuie îl am aici în ghilimele. Trebuie să fac aia, trebuie să fac aia, altă trebuie să fac, ca să fac bani, ca să strâng avere. Casa 2 este casa abundenței, dar este casa abundenței interioare. Ce ești tu în stare să dai mai mult de... O altă chestie foarte interesantă, pentru că nu mi-am scris-o, dar mi-a venit acum în cap. Casa 2 se activează și produce abundență în momentul în care știm să oferim. Cât oferi, atâta ai. Sau atât primești, dacă vrei. Nu se poate activa abundența în casa 2 în momentul în care suntem strânși la pungă, în care noi ne identificăm doar cu bani, în momentul în care alergăm doar după bani și nimic sentimente, pentru că aici casa 8 este o casă profund emoțională, da? Deci aici vorba despre asta. Atâta timp cât eu am pumnul strâns și vreau doar bani și doar... Asta e obsesia mea pe această planetă. Nu mai văd altceva în afară de dolărei sau euroi. Nu fac altceva decât să fiu blocat aici. Nu fac bani deloc. Este exact invers. Da? În momentul în care încep să ofer din ceea ce am în mine ca bogăția mea interioară, talentele mele le pun pe masă în favoarea celuilalt, într-un fel sau altul, îi ajut pe ceilalți, îi sprijin emoțional, le vorbesc frumos, sunt empatic, habar n-am. Fiecare axă se
echilibrează, sau fiecare zonă, fiecare casă se echilibrează cu cea diametral opusă. Da? Și de aia această adunătură de planete, nordul ni-l arată, către încolo e viața, mă rog, viața, către încolo este bine să te îndrepți, pentru că zona 2 din viața ta în momentul de față va avea probleme într-un fel sau altul. Da? Deci aici vorbim despre un dezechilibru financiar pentru unii dintre voi, care se poate pune în evidență și care poate să ne spună că, din cauza faptului că tu nu te-ai responsabilizat de transformarea ta interioară, într-un fel sau altul, în legătură cu această obsesie, bani, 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 și nu-ți folosești uh, talentele cu care ai fost înzestrat, aici vorbim despre un dezechilibru pe plan financiar. Acum, fiind o casă emoțională, o casă de apă, este casa scorpionului, da, în origine, ca să zicem așa, dar aici avem pești. Și aici este vorba despre a vindeca, din nou, vorbim despre trup și suflet, pentru că atât Fecioara, cât și peștii, cât și în origine taurul și scorpionul care guvernează aceste case, ne vorbesc despre moarte și transformare sau trup, da? Trup taurul și scorpionul spirit, să zicem așa, sau suflet, da? Conotația este aceeași. Trebuie să fim foarte, hai să zicem așa, conștienți că atâta timp cât ne dăm seama, domne, ne trezim odată, pentru că aici vrea să se întâmple o trezeală, da? O trezire. Și ne dăm seama, vedem, că poate eu dețin, uite, poate tu chiar ești bogat aici. Poate unii dintre voi aveți, cine știe, câți porci în baltă și așa mai departe. Ai strâns averi, ai case, ai mașini, ai tot ce trebuie, da? Și pe dinăuntru cum ești. Din punct de vedere emoțional cum ești. Pentru că casa ta emoțională are nevoie de foarte multă atenție și responsabilitate, pentru că ești atât de mult centrat pe a face bani, încât, din punct de vedere emoțional, ești gol. Da. Aici se pune lumina, se înțelege ce vreau să zic, da? Pentru alții dintre voi poate nu vă veți simți bine în această perioadă, poate, nu știu, uite, nu vă convine nici cât câștigați, nu sunteți bine nici cu voi din punct de vedere al autostimei, pentru că casa 2 este casa în care, casa autostimei, poate alții dintre voi sunteți dependenți financiar de partenerul de viață, am spus că este o axă a parteneriatelor, da? A bunurilor împărțite cu celălalt, sau de părinți, de ce nu? Sau poate depindeți de un job care nu vă satisface, nu vă place, domne. Însă nu renunțați la el. Asta este dacă e o perioadă în care jobul respectiv nu-ți place, dar nu-ți rămâne altceva de făcut, nu este o crimă de om. Ideea este să nu... Ideea este că în următoarele 6 luni de zile tu trebuie să te responsabilizezi pentru toate aceste lucruri, da? Mai departe, soarele din pești în conjuncție cu Saturn, după cum am zis, se află în casa a 8-a, casa a morții și a transformării și a bunurilor împărțite cu celălalt, fie el partener de viață, colaborator, asociat, firmă, părinți și așa mai departe. O casă cu o energie profund psihologică care te invită să-ți asumi schimbări importante în interiorul tău, în legătură cu resursele tale interioare, cu valoarea ta personală ca om, nu ca materie sau material, da? Și aici este ca și cum să înveți
poate sună utopic așa sau poate sună, nu știu, prea o zice toată lumea. Să înveți să te iubești, să înveți să te valorezi. Să înveți că valoarea nu ți-o dă banii, ci ceea ce tu ai valoros în interiorul tău. Dacă tu nu știi ce ai valoros în interiorul tău, eu ți-am spus mai devreme ce ai valoros. Da? Muncește pe partea asta, în a-ți scoate în evidență aceste calități pe care le ai în interiorul tău și nu le folosești. Da? Ești doar maniatic și obsesiv să faci bani și atât. Învață să te iubești și întreabă-te ce ar trebui să lași să moară din punct de vedere al acestui control obsesiv și posesivitate către material. Vezi cum faci că trebuie să dispară acest aspect din viața ta, dacă vrei cu adevărat bani, pentru că aici banii nu se fac decât dacă circulă cumva, da? Din casa 2 trebuie să plece în casa 8 și uite așa, este un flux și reflux. Cu cât dau mai mult, cu cât ofer mai mult din resursele mele, nu trebuie să te duci să arunci cu banii, ca să ne înțelegem. Cu cât sunt mai atent la celălalt, mai empatic, mai iubitor, mai îl susțin, îl încurajez, îl laud, îl nu știu ce, nu îl critic, nu stau toată ziua atac, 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 cu atât mai mulți bani vin către mine. Deci asta este ideea cu care trebuie să rămânem, da? Acum, iartă-te pentru deciziile pe care le-ai luat în trecut. Poate unii dintre voi, nu știu, din punct de vedere material, nu ați fost foarte serioși în ultima perioadă, mai ales dacă vorbim pentru unele persoane care am spus că poate sunteți dependenți de părinți din punct de vedere financiar sau de partenerul de viață și așa mai departe. Sau nu sunteți, sau depindeți de un job de rahat care nu vă place și rămâneți acolo. Deci aici vorba despre, ok, iartă-te, nu contează că nu ai luat cele mai bune decizii în ultima perioadă. Important e că de acum, în următoarele 6 luni de zile, să faci ceva, să nu mai stai cumva degeaba, da? Acum, care este realitatea? Pentru că aici se va pune în lumină o realitate pentru tine, în legătură cu persoana cu care tu împarți aceste bunuri, da? Care e realitatea relației voastre? Există un soi de iluzie, de pecăleală, de minciună, de, nu știu, poate tu îl idealizezi acea persoană, sau poate ea este o persoană visătoare. Aici sunt anumite lucruri de văzut, da? Ce vă ține împreună? Aici, iar întrebări pentru voi. Sunt foarte multe lucruri care, la lei și la lei, da? Ce vă ține împreună sau ce vă leagă? Vă leagă doar partea materială, pentru că ideea este că dacă tu ești gol pe dinăuntru din punct de vedere emoțional, pentru că doar stai și ești atent și obsedat să faci bani, și probabil relația cu celălalt este o relație goală și bazată, vă leagă, singurul lucru care vă leagă sunt doar banii sau casele sau averile și așa mai departe. Aici este vorba despre un proces de transformare, moarte și transformare, de eliberare, pentru unii dintre voi de ce nu un divorț, în cazul în care vorbim despre relații bazate doar pe un soi de pact de a rămâne împreună pentru că am strâns averi. Și nu există o conexiune profundă, pentru că în casa 8 vorbim despre conexiune la nivel profund, intim, este casa cea mai intimă a fiecăruia dintre noi, casa 8, da? Casa în care ne conectăm profund, emoțional și intim cu celălalt. Persoana care ne cunoaște toate secretele cele mai ascunse și care, sau ar trebui, sau care, cu care mă simt într-o conexiune pe care nu înțeleg de ce mă simt atât de conectat de persoana asta. Dacă a dispărut conexiunea între voi, dragii mei, unii dintre voi, aici, nu uitați, am vorbit despre Mercur, despre Venus retrograd, reevaluați
conexiunea, reevaluați ce vă ține împreună, pentru că e posibil ca unii dintre voi să vreți să vă despărțiți. Eu nu, aici, în următoarele 6 luni, nu vorbim de acum, la eclipsă, desparte-te, divorțează, nu. Vorbim despre ai timp 6 luni de zile să reevaluezi și să vezi ce este cel mai important pentru tine. Banii sau partea emoțională. Pentru că e momentul să începi să-ți asumi responsabilitatea acestei relații. Nu poți să alegi doar după bani. Aici e momentul să începi să vezi că și zona de intimitate și zona de conexiune emoțională este... Ăsta e drumul. Trebuie să ne reconectăm între noi și dacă n-ai cu cine și n-ai cu cine, atunci tu în astea 6 luni de zile ai timp să evaluezi și să vezi ce ai de făcut. Mai departe, avem aici acest sextil, după cum am spus, aspecte fluide între Uranus, da? Uranus și Soare și Lună. Aici vorbim despre, Uranus este în casa 10, este în casa carierei, din nou vorbim despre bani, despre imagine publică, despre reputație, despre... Acum, dacă tu nu vrei să-ți pierzi reputația, imaginea, statutul, pentru că aici vorbim despre statut, dacă tu nu vrei să-ți pierzi statutul, ce să zic? Poate că vei rămâne în aceeași relație cu persoana asta, chiar dacă nu vă uneți decât banii. Eu nu sunt nimeni care să dau alte tipuri de sfaturi. Însă, aici este imaginea ta. Imaginea ta trebuie renovată într-un fel sau altul. Imaginea ta personală sau cariera ta a ajuns sau are toate șansele ca în această perioadă să ajungă la un nivel foarte înalt, să se întâmple schimbări la tine în carieră, de ce nu? În proiectele tale pe care le ai, bineînțeles, ai și e nevoie de anumite schimbări pe care probabil ori se întâmplă pentru unii dintre voi spontan, ori tu ești cel care va ieși din zona de confort și va schimba situația în ceea ce privește cum a administrat această zonă a carierei până acum. Acțiunile tale vor da rezultate. Poți da rezultate foarte benefice în următoarea perioadă în care să începi să lucrezi cu tine ca să te reconectezi cu celălalt sau pot da rezultate, depinde, dacă nu vrei să faci această muncă de eliberare prin a schimba, nu neapărat mentalitate, da, putem să-i spunem mentalitate obsesivă din punct de vedere financiar, da? În momentul în care conștientizez și trec la acțiune și fac schimbări în modul în care am alergat după bani până acum, atunci se întâmplă schimbări și în zona mea în care într-adevăr să fac bani, cu adevărat, da. Dar e momentul să... E un moment, 6 luni de zile, în care eu trebuie să fac o muncă cu mine, da? Să renunț la a mă mai identifica și a crede că banii sunt ceea ce mă definesc ca persoană. Da, cam asta este, dragii mei, lei. Așadar, dragii mei, cam astea sunt interpretările. Singurul lucru pe care mai am aici este, v-am anunțat de la început că am un set de întrebări. Luați foicică și pix și scrieți-le, pentru că trebuie să răspundeți. Știți răspunsurile deja. 7 întrebări avem. Prima întrebare este: ce obiceiuri nesănătoase trebuie să elimini din viața ta, da, din viața mea, și nu vreau sau nu pot în momentul de față, mă costă foarte mult să elimin acel obicei prost. Cum pot să am un stil de viață mai sănătos și ce ar trebui să fac pentru a reuși? Ce rutină, da, întrebarea 3, ce rutină nu îmi mai este de folos în această nouă etapă a vieții mele? Pentru că trebuie să renunțăm la anumite rutine, să nu uităm, da? Hai să vedem. Ajunge atâta hărți natale, mă mai vedeți și pe mine. Ce trebuie să vindec în viața mea? Sănătatea fizică, mentală, emoțională, toate trei. Relația cu mine însumi, gânduri obsesive, relația cu familia,
relația cu partenerul de viață. Ce voi face eu pentru a vindeca? Cum trec eu la acțiune? Sau ce acțiuni fac, într-un fel sau altul? Pentru că nu este suficient să-mi doresc să fac ceva dacă nu trec la acțiune, după cum am spus în acea configurație care este fluidă, cu Uranus în Taur, da? Nu e suficient să stau degeaba și să știu că vreau să fac, trebuie să fac. E nevoie de efort și e nevoie de compromis. Întrebarea 5. Ce structuri rigide din mine trebuie să eliberez pentru că mă limitează, nu mă lasă să trec la un alt nivel, nu mă lasă să cresc, să evoluez? Ce compromis îmi asum de acum înainte pentru a avea o viață de calitate? Responsabilitatea, Saturn, da? Întrebarea 7. Ce fantezii sau vise ireale am în capul meu și eu nu conștientizez că sunt doar vise, doar fantezii? Ce poveste a construit mintea mea și nu este adevărată? Ce neg în realitatea mea? Ce spun că nu este adevărată în realitatea mea? Ce nu vreau să văd? Ce prefer să nu aud în jurul meu? Ce nu vreau să recunosc că nu e adevărat? După cum am zis, acea cauză și efect. Dacă în viața ta se întâmplă în momentul de față niște lucruri, sunt actele fiecăruia dintre noi, au consecințe, după cum am spus. Așadar, dragii mei, nu mai am altceva. Wow, am făcut aici o grămadă de ore, am vorbit. Vă doresc eclipsă ușoară și plăcută și spor la muncă, pentru că ne ajută să fim din ce în ce mai buni. Vă pup! Ne vedem data viitoare și aștept comentariile voastre sau dubiile, dacă le aveți. Ciao!